văd încă 20.000 copii tineri, bătrâni, șepcile roșii. Și nu suntem pierduți pe străzi, suntem pe stadioane, în brigăzi. E Cluj, de la Cluj în toată țara, alb și negru e și iarna și vara. Și cum se scrie în cărți, contează să existi, că dragostea pentru U te face să învingi. Dan, Anca, Ivan, Sughiță, Mureșan, Paloșanu, Moina și Demian. Unii cu nume de legendă, alții veterani. Așa că nu accept să ne faceți huligani, că dragostea e peste tot, e peste bani. Am rezistat în forță peste ani. Numele U e de mult celebru, când o să mor să mă îmbrăcați în negru. Haide!